premieră națională noul motor de 0,9 litri TC de la Renault, de la Dacia. Mașina de față este noua generație Logan 2. Este o motorizare fantastică pentru o mașină românească. De ce? În primul rând avem 3 cilindri în linie. Avem acești 3 cilindri în linie cu capacitate cilindrică de 900 de cm3, până 900 de cm3, o supraalimentare Garrett foarte eficientă și o distribuție pe lanț. În viața de zi cu zi plus o injecție directă pe benzină. În viața de zi cu zi acest lucru se traduce printr-o greutate mai mică a mașinii, printr-un răspuns mult mai bun al motorului. Acest TC de 0,9 litri are 90 de cai și 135 de Nm, dar acești 135 de Nm sunt disponibili undeva de la sub 2000 de rotații pe minut până undeva la plus 4000. Adică motorul ăsta are o plajă de turație foarte mare și, nu în ultimul rând, o plajă de cuplu, adică pur și simplu trage aproape la fel de bine ca un diesel, indiferent de variante. Treapta a treia, 6000 de rotații pe minut, avem 120 de km la oră. Treapta 5, 5500, 6000, ne apropiem fără nicio problemă de 200 de km pe oră, o viteză care este improprie pentru mașina de față, pentru că nu avem un sistem de direcție exact, nu avem un sistem de frânare performant, deci sfatul nostru este să nu mergeți foarte tare cu acest motor, în ciuda faptului că el poate. Bateria este de proveniență, evident, Rombat, dar de această dată are 60 de amperi, pentru că motorizarea pe benzină TC necesită o forță mai mare la capitolul baterie și, nu în ultimul rând, la interior avem un sistem multimedia Media Nav Dacia realizat de LG, un sistem care consumă la rândul lui curent. La interiorul motorului spațiul este foarte bine gândit, este în mare parte același Logan, în schimb este schimbat un pic tehnic, lonjeroanele sunt puțin diferite, suporții de motor sunt diferiți, evident. Mulți nu știți, dar motorul cu 3 pistoane este unul dintre cele mai slabe la capitolul vibrații și Dacia, inclusiv Renault, au trebuit să realizeze niște suporți de motor pentru acest propulsor mult mai mari decât era cazul. Deci dacă ai un 4 în linie este foarte ok, 6 în linie este ideal. Adică vibrațiile sunt mai mici chiar și decât la un V6 sau la un V8. Și 3 pistoane în linie, adică dacă ai un motor cu 3 pistoane în linie, cu siguranță vibrațiile sunt foarte mari. Dacia a reușit să oprească acest joc al motorului, în schimb nu mai sesizăm la semafor, pentru că, indiferent de variantă, avem un 3 pistoane în linie. Ca performanțe, 0-111 secunde este undeva la nivelul 1.6, 16 supape la 105 cai, vechiul motor de pe gama Megane 1 și Megane 2, care s-a montat pe Logan generația precedentă. În schimb, comportamentul motorului de față este mult mai rafinat. Încărcat cu 4 inch, Loganul 2 merge fără nicio problemă cu 150-170 de km la oră. Reprizele sunt decente pentru că avem supraalimentarea Garrett în spate. Consumul în oraș este de 8,3 într-un ritm mai alert, 7,5 litri dacă mergi mai civilizat, cu butonul eco apăsat, adică nu mai avem 90 de cai, avem mai puțin cai și un comportament numai domnul al supraalimentării, al comportamentului motorului. În mediul extraurban 4, mergeți foarte civilizat, 75-80 de km la oră, consumul poate scădea sub 4 litri fără nicio problemă. Merge cu benzină 95, all around, nota noastră cel de la auto la test pentru motorul de față este la capitolul performanțe 10, la capitolul rafinament 9, la capitolul vibrații 8, asta e viața, și la capitolul fiabilitate, că tot vorbeam de fiabilitate, cred că o să primească o notă mare, pentru că avem distribuție pe lanț, adică pur și simplu nu se schimbă nici când faci 300.000 de kilometri distribuția. Ai reviziile acum la 20.000 de kilometri. Injecție directă ajută foarte mult și pentru rafinamentul și comportamentul motorului în timp. În schimb avem un 3 pistoane în linie turbo. Părerea noastră este că motorul acesta nu are cum fizic să reziste mai mult de 200-300.000 de kilometri, așa că dacă sunteți taximetri și vrem noi să parcurgem 800.000 de kilometri, s-ar putea să nu, pentru că s-ar putea să fie niște costuri foarte mari la capitolul schimbat sistemul de supraalimentare și, de ce nu, senzoristica. Încă nu știm fiabilitatea motorului. În schimb, dacă sunteți o persoană normală care faceți în 10 ani de zile 100-120.000 de km, motorul este recomandat. Nota noastră pentru noul propulsor de la Dacia este de 8, este o notă foarte mare, este realmente prima mașină românească performantă cu care am mers și este primul concurent real și nu doar al gamei
Renault, că acest motor o să concureze și modelele entry-level de la Renault, ci pur și simplu este o mașină cu un motor care poate concura fără nicio problemă un Volkswagen Polo, o Skoda Fabia, o Skoda Rapid. Da, motorul ăsta poate concura cu orice fel de motor de la Skoda, pentru că poate, este rafinat și este în medie cu 10.000 de euro mai ieftin. Bine, să venim și peste asta. Și cam asta e tot. Mulțumim!